Salutare și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi o să vă arăt 3 jocuri pentru copii mai mici. Și haideți să intrăm drumul. Prima dată începem cu ăsta, cu Car Simulator 2020. Așa scrie acolo. Revin după ce intru și eu. Bun, am revenit și eu. Și hai să începem. O să las mai încet. Da, e foarte frumos jocul pentru copii mai mici. Mâine sau poimâine o să fac alt episod foarte șmecher. Apropo, Crăciun fericit la toată lumea. Da, nu trebuie să cazi la jocul acesta. Așa. Revin cu alt joc. Bun, am revenit și eu cu jocul ăsta Epic Race 3D. Și hai să dăm drum. Stați un pic că nu știu ce are. Trebuie să bage cineva oameni. Ok. Eu sunt ăsta galben. Ok. Ok. Și cam ăsta e jocul. Da? Vine nivele mai multe, mai șmechere. Da? Revin cu ultimul joc. Bun, am revenit cu jocul ăsta. Jocul se numește... am uitat cum se numește. Nu mai știu cum se numește. Dar jocul e foarte șmecher. Poate e prea scurt. 2 nivele. Ăsta și următorul. Uitați. Se controlează foarte bine mașina. Cam asta e jocul. Vă dă să faceți și câte 2 parcări deodată. Câteodată. Și faceți bani. Și vă luați ce mașini vrei voi. Și cam asta e jocul. Nu uitați să apăsați butonul de like, de share, subscribe și v-am lăsat.